Noi pinguinii din toată Moldova am fost cu toții la vot, vot, vot. Vrem comunismul să-l scoatem din țară ca să dispară de tot, tot, tot. Voronin, Greceanu, Dodon și Munteanu puterea să o ia iarăși vor, vor, vor. Dar de bandiți, de mâncări și de trântori noi spunem cu toți nu-i dor, dor, dor. Mulți dintre ei acolo-s degeaba, adică sunt fix în plus, plus, plus. Și fără ei sigur ar merge treaba, poate am fi mai sus, sus, sus. Noi pinguinii din toată Moldova în Europa vrem, vrem, vrem. Avem la conducere foarte buni oameni, dar președinte nu avem. Gimpu și Lupu, Filat și Diacov în părți diferite, trag, trag, trag. E vreo vrăjală ceva între dânsii și-a vărât coada vreo drag, drag, drag. Noi pinguinii din toată Moldova cum